îți voi arăta practic conținutul strategiei rost, prin care plecând de la cine ești, de la rădăcinile tale, îți clarifici cele trei orizonturi personale, o să vezi despre ce e vorba, o să stabilești o strategie, o poți aplica pentru a deveni tare ca piatra. Înveți în felul ăsta cum să-ți clarifici, să-ți pui în practică, în lucrare, misiunea ta în viață. Nebunia din ultimii ani m-a forțat să înțeleg că e necesar și urgent ca oamenii să se întărească. Pe toate planurile, adică interior, exterior, în comunitatea lor, în familia lor, în rădăcinile lor, în destinul lor, în viața lor, în rosturile lor. Îți spuneam că am avut și eu zbateri și am dezvoltat metode pe care le-am adunat toate la un loc și am făcut această strategie rost cu cele patru etape și cu cei opt pași prezentați aici. Și o să intrăm în detalii. Primul pas, rădăcinile tale. Cine ești? Trebuie înțeles că strategia presupune un timp. Îți trebuie o anumită așezare a minții, un mindset. Să înțelegi că asta e un fel de călătorie, o transformare a ta. Și trebuie să fii atent pe etape și în etape, pe fiecare microacțiune în parte. E la fel cu acea călătorie, să zicem că mergi cu mașina, vrei să mergi de la Suceava la București, nu te gândești mereu la Râmnicu Sărat, te gândești la cei 300 de metri din fața ta. Pentru a putea parcurge întreaga călătorie cu atenție și cu perseverență. Primul pas este să-ți descoperi rădăcinile și să te conectezi la ele. Este acea sintagma părintelui Stăniloae, rădăcinare în spațiu propriu. Presupune un demers de autocunoaștere și este efectiv o călătorie inițiatică spre valorile tale. E ca o arheologie interioară, descoperind comorile tale ascunse sau uitate, poate. Știi, într-o lume tot mai străină și mai dezrădăcinată, soluția este tocmai reconectarea la rădăcini, la ceea ce ești, la ceea ce presupune ființa ta. Reîntoarcerea este o formă de recunoștință și recunoștința sudează. Te sudează pe tine cu trecutul tău, cu neamul tău, cultura și mediul tău de formare. Toată această reîntoarcere presupune o regăsire a neamului, ca un șir lung de bunici, a mentorilor, a profesorilor, a modelilor pe care le-ai avut în dezvoltarea ta și a momentelor în care ai simțit că picură har și toate sunt în rostul lor. Foarte important, trebuie să iei un caiet, lucrurile sunt meticuloase și cu răbdare și cu ca să fii cu efecte care durează. Deci îți trebuie un jurnal de călătorie, asta presupune un caiet, cum spuneam altă dată, caiet cu spiră sau cartonat, cum vrei tu, cum îți place ție cel mai mult. În el vei nota, îți stabilești încă de la început o rutină zilnică. Eu pot să intru în detalii pe subiectul ăsta și trebuie să o gândești ca o provocare. Avem aici pasul numărul 2, orizont interior, harta ta 4V. Acest pas cuprinde coordonate V, adică valori, vise, vocații, voință, cu exerciții, cu provocări, cu anumite operațiuni. Trebuie stabilite după o ierarhie clară, o ierarhie personală, valorile tale. Trebuie să-ți afirmi valorile tale personale non-negociabile, pe care nu ești dispus să le negociezi și la care ții foarte mult. Tot în acest pas îți pui întrebări relevante pentru a înțelege și a identifica vocațiile tale. Atât vocațiile general umane, cât și cele speciale, individuale, ale tale, darurile tale. Apoi cercetezi ce este voința și care sunt resursele cele mai importante care o compun sau care o implică. Se analizează cumva importanța resurselor timp, atenție, entuziasm.
și afli cât de mult este totul influențat de povestea pe care ți-o spui tu despre lume. Știi că de fapt nu trăim în realitate, ci în povestea pe care ne-o spunem noi despre realitate. Aici, la pasul 2, se exersează formularea simplă a misiunii personale, care e formată din 5 elemente pe care pe parcurs le vei detalia și lămuri. Există o sintaxă, misiunea personală are o sintaxă. Trebuie să știi, 1, cine ești, 2, ce faci tu bine sau ce ar trebui tu să faci, pentru cine faci, asupra cui, ce își doresc aceștia, ce au ei nevoie și cum se transformă ei, ce devin, ce obțin ei după asta. Pasul 3. Vorbim aici de războiul narațiunilor și despre povestea ta. La acest pas lucrezi la înțelegerea orizontului exterior al lumii în care trăim. Este o introducere practic în războiul subtil și continuu care are ca scop cucerirea vastelor teritorii nu de pe harta lumii, ci din mintea și inima ta. Există autori care analizează foarte bine aceste probleme. Eu i-am popularizat de-a lungul timpului. Îți spun câțiva acum: Catherine Austin Fitts, Michael Hoffman, John Taylor Gatto, James Corbett și de la noi, Silviu Mann, Bogdan Herzog și alții. Există documentare foarte importante care analizează cum au stat lucrurile în ultima perioadă ca să înțelegi cum s-a ajuns la realitatea în care trăim astăzi. Nu știu dacă le știi, unele dintre ele au fost cenzurate, nu se mai găsesc pe internet sau se găsesc în locuri care au scăpat cenzurii. Trebuie înțeles că arta războiului presupune o bună cunoaștere a inamicului și înțeles raza lui de acțiune și a tacticilor a tacticilor tale pe care să le aplici de a sta în afara razei de acțiune a inamicului. Dar foarte important, mai important decât asta, e să-ți formulezi tu povestea ta și soluția ta, să fii bine ancorat în ea, în narațiunea ta. Tot la acest pas îți stabilești exerciții personale zilnice de conștiință și libertate. Îți stabilești clar limitele personale non-negociabile. Practic, este foarte simplu. Exersezi puterea și simplitatea lui nu. Și înțelegi această valoare cumulativă exponențială a micului eroism cotidian. Poți să cauți despre efectul butterfly la nivel psihologic și la nivel social. De la o lucrare mică se poate schimba o întreagă societate. Suntem la pasul 4, pacea interioară, împăcarea. Dacă pasul anterior a fost despre război, acest pas este despre pace. Pentru a putea împlini rostul tău, misiunea ta în viață, a fost nevoie să înțelegi până aici cine ești, care sunt rădăcinile tale, care este orizontul tău interior, harta ta 4V și orizontul exterior, bineînțeles, lumea cu interesele ei de hegemonie asupra ta. La acest pas este timpul să faci curat în interior, să faci pace, ca să poți pleca mai departe spre misiunea ta. Pacea interioară presupune pacea pe 3 direcții. Presupune împăcarea cu tine însuți, cu ceilalți și cu Dumnezeu. Împăcarea cu ceilalți trebuie efectuată meticulos și are cele 3 componente. Trebuie să ierți tuturor care ți-au greșit, să vindeci traumele, să faci curat și să pui început bun. Trebuie să ceri iertare celor cărora le-ai greșit, să repare greșelile. O altă componentă importantă este să eviți oamenii dovediți toxici. Acum, nu orice om te-a supărat e toxic, știi asta, nu? A doua componentă a pasului 4 este împăcarea cu Dumnezeu. Eu am propus primii 4 pași în această împăcare cu Dumnezeu. Îl ierți tu pe El dacă simți că te-a nedreptățit. E un lucru pe care mulți i-a smintit. Dar știu oameni
care cred în Dumnezeu și care simt că Dumnezeu este nedrept sau că le-a greșit și de ce a îngăduit asta. Trebuie să-L ierți pentru asta și să faci mai departe pasul, să-I ceri tu iertare Lui pentru cele ale tale. Apoi să exersezi zilnic mulțumirea și recunoștința față de Dumnezeu și să exersezi, nu doar zilnic, să exersezi foarte des practica rugăciunii. Fiecare din acești pas trebuie făcut cu acțiuni concrete, după un program stabilit de tine însuți și asumat de tine însuți. Cât poți tu, cum poți tu. Și mai este aceea de a treia componentă de care povesteam, împăcarea cu tine însuți. Întreaga această strategie este o împăcare cu tine însuți. Tocmai asta înseamnă împlinirea rostului tău, este împăcarea cu rostul tău, cu misiunea ta în viață. Și oamenii, cum spuneau, și altădată au un simț al sensului. Și împlinirea sensului se leagă cu starea de flux, starea de flow. O stare în care uiți că trece timpul, uiți că ți-e foame, uiți că nu ai nevoie de nimic, uiți cum se desfășoară lucrurile. Mergem la pasul 5. Așa. Orizont, viitor, viziunea și obiective, stabilirea obiectivelor. Pe baza lucrurilor acumulate până la acest pas, se formulează o viziune, un viitor ideal. Clar că pentru a ajunge la un rezultat, el trebuie să fie foarte bine definit. Mulți se poticnesc aici, adică, pentru că idealul este un aspru judecător. Dacă stabilești un rezultat, un outcome ideal, el conține în el, în această formulare, conține și criteriile de succes și criteriile de eșec. Iar unii, de teama eșecului, preferă să nu-și formuleze în mod clar idealul. Dezavantajul e că rămâi mereu în ceață și dezorientare. De aceea, în strategia ROST, la acest pas te ghidează să obții claritate, să formulează o viziune, să intră în detalii pe 6-7 dimensiuni. Profesional, personal, familie, relații de cuplu, prieteni, sănătate, finanțe, pasiuni, toate astea. Și să analizează impactul fiecărei dimensiuni pe mai multe planuri. Viziunea astfel obținută se descompune în mai multe obiective. Deci această viziune ideală se descompune în obiective în jur de 8-9 obiective, toate trebuie să fie aliniate cu rădăcinile stabilite la pasul 1 și cu misiunea ta. La acest pas 5 se formulează, practic, are ca rezultat acest pas 5, formularea titlului fiecărui obiectiv și o scurtă descriere a lui. Pentru ca la pasul următor, pasul 6, care ține de strategie, de tactici și tehnici, vei analiza profund fiecare obiectiv. Se pune lupa pe fiecare obiectiv, se identifică motivația primară, se clarifică, se analizează dacă e aliniat cu misiunea personală. Apoi se elaborează o strategie și tactica de punere în practică pentru fiecare obiectiv primar în parte. Cum se face? Cred că poate știți despre asta, despre operaționalizare, se descompune fiecare obiectiv principal în obiective secundare. Stabilesc etape, borne intermediare și se împarte în acțiuni săptămânale, zilnice, care se integrează în rutina zilnică, pe care tu ți-o monitorizezi în jurnalul zilnic de care ți-am vorbit la început, cu care practic începi jurnalul tău de călătoria și de care vizează această transformare a ta. Fiecare obiectiv din cele 8 se transformă într-un proiect practic și se lucrează separat la fiecare proiect în parte. Foarte importantă este monitorizarea progresului. Se stabilește termen limită pentru finalizarea fiecărui obiectiv, bornele intermediare,
Se scriu toate astea în jurnal personal, cum spuneam, și apoi, atenție, foarte important, se face un angajament, o promisiune față de un martor extern, un prieten, un mentor, un coach, un psiholog, un duhovnic, cu cine poți intra în comunicare pe subiectul ăsta. Trebuie să fie o persoană pe care o respecti și care e dispusă să facă parte la această călătorie a ta. Al șaptelea pas, tare ca piatra, cetatea ta. E un pas foarte important și o provocare foarte interesantă. Aici, practic, construiești un cerc restrâns de prieteni. Grupul tău cu care faci câteva întâlniri private pe lună. Ca un cerc de discuții sau lectură, te întâlnești la un ceai. Foarte important această unire, această întâlnire față către față cu oamenii, știi? Toți se plâng de izolare, era circula un banc pe internet. Spunea, sunt singur, mărunt și neputincios. Spunea fiecare din cei 15 milioane de români. Nu? Revenind la grupul tău, membrii trebuie să fie oameni de caracter. Eu am făcut lucrul ăsta în mai multe rânduri. Cel mai mult a durat 7 ani de zile un grup care ne întâlneam aproape în fiecare săptămână. Aveam o carte pe care o citeam, puteam să citim 2 pagini într-o seară sau în altă seară să citim 15 pagini și să le discutăm. Discutam evenimentele zilei, interpretări, analize, să fii oameni apropiați cu care rezonezi, cu care ai aceleași valori. Un grup de felul ăsta cultivă prietenia și comuniunea, pentru că prietenia și comuniunea nu există, nu-s doar sentimente. Ele sunt, dacă nu sunt cultivate practic, nu poți spune că există. Și atunci un grup dintre ăsta presupune niște întâlniri, presupune timp și consecvență. Astfel, un grup de felul ăsta, între 3 și 9 membri care se întâlnește în spațiu privat, la fiecare acasă, are nevoie de o întâlnire de aproximativ 2 ore, cam o dată la 2 săptămâni, stabiliți asta după posibilități. Important este să fie prieteni umăr la umăr, suflet la suflet. După consolidarea grupului prin câteva întâlniri, discuții, punerea la punct a viziunilor comune, a subiectelor fierbinți, se trece la următorul nivel. E foarte important. E organizarea unui mic eveniment public. Deci grupul care se întâlnește și discută organizează un mic eveniment public. Această provocare duce la o întărire nebănuită a grupului și la o motivare foarte solidă. E un exercițiu cu foarte mare impact. Chiar dacă pare greu, oamenii se gândesc cum să fac eu așa ceva, eu n-am mai făcut în viața mea, e foarte simplu. Exemple, îți dau câteva exemple de evenimente. O mică conferință cu un vorbitor local, nu știu, la muzeul de istorie din orașul tău. O prezentare de carte, un scriitor prezintă o carte, un profesor de română prezintă o apariție editorială. Sau proiecția unui film documentar în spațiu privat, cu câțiva invitați, să prezintă 5 minute filmul și să uită împreună. Sau să organizează un concert folk. Sau să faci o excursie tematică sau un atelier de creații tematic pentru copii, o șezătoare, ceva de felul ăsta. Sau se organizează o strângere de fonduri pentru a ajuta o familie în nevoi. Sau, eu știu, curățarea ecologică a unui parc. Asta depinde foarte mult de intențiile grupului. Sigur, evenimentul odată organizat este foarte important pentru după ce s-a desfășurat să fie analizat pentru a se putea îmbunătăți data viitoare, pentru a se putea dezvolta sau varia, schimba ceva din el, repeta eventual lunar, trimestrial, anual. Prin astfel de evenimente, grupul tău devine ca o cetate, o mică cetate, cu efecte mai mici sau mai mari în comunitatea ta, în orașul tău, în cetatea mai mare. Foarte important este schimbarea mentalității membrilor acestui grup, pentru că ei trec de la simpli pioni în șahul mare al cetății mari
la jucători care pot muta și ei piesele, la început mai mici, apoi mai mari. Este foarte important să nu ai această mentalitate de victimă, de pasiv. Mie mi se întâmplă lucrurile. Ei, și tu poți face lucrurile să se întâmple, făcând un lucru mic, împreună cu prietenii tăi. Suntem la pasul 8, care presupune consolidarea și crearea puzzle-ului final. La acest ultim pas se adună și se ansamblează ca într-un puzzle toate piesele adunate la ceilalți 7 pași de până aici. Se pot, desigur, clarifica toate piesele de până acum după noile descoperiri avute în cadrul călătoriei și nu trebuie să înțelegi, inclusiv, eu știu, obiectivele sau misiunea, că este ceva bătut în cuie. Ea se poate schimba inclusiv de-a lungul timpului, într-o lună, două, după evoluția ei, îți dai seama că orizontul se lărgește și tu îți poți formula mai clar lucrurile astea. Ei, îmbinarea aceasta, ca într-un puzzle, a pieselor adunate în ceilalți 7 pași, este practic o scriere, o rescriere a poveștii personale, e ca un mozaic complex care cuprinde piesele îmbinate în rostul tău. Intră aici rădăcini, modele, mentori, momentele tale de grație, valori, vocații, idealuri, misiunea personală cu cele 5 elemente, pericolele pe care le percepi în lumea de astăzi, cum obții și cum menții pacea interioară pe cele 3 paliere de care am povestit, titlurile celor 8 obiective personale și termenul lor de îndeplinire, de finalizarea lor. Obții o rutină zilnică viitoare cu acțiuni, obiceiuri integrate și aliniate cu întregul. Și obții acest grup de prieteni foarte important cu întâlniri, discuții care te zidesc pe tine și pe ceilalți. Și obții un eveniment organizat și altele în stadiu de proiect eventual. Acest puzzle este ca o hartă clară și complexă a misiunii tale în viață. O poți consulta și sigur o vei consulta pentru a ține drumul drept, pentru a ști că ești în rosturile tale. Mai important decât harta puzzle este transformarea ta surprinzătoare realizată pe parcursul călătoriei cu rost. De-a lungul celor 8 pași, de fapt, puzzle-ul final ești tu. Înțelegi? O piesă muzicală puternică nu e ascultată pentru a ajunge la finalul ei. Ea e parcursă pentru schimbarea sufletului ce se petrece în timpul desfășurării ei. Așa presupune și această călătorie rost. Ținta nu este finalul ei, ci procesul transformării celor care o parcurg. Minte, inimă, destin, comunitate, toate cu rost.